Satu Mare va deveni peste două săptămâni capitala distracției. Zilele orașului aduc cei mai în vogă artiști pe scena din centrul orașului. O îmbrățișare, o sărutare, un loc sub soare, vreau în care nici măcar un singur gând nu doare. Vreau să cânt, să visez și să râd, să nu uit să mă joc câteodată. Și atunci când în lume voi pleca, să nu uit să mă întorc acasă. Taxi, du mă unde vrei, oriunde aș merge știu bine că voi fi ok. Vreau să cred că nu mai pasă, du mă unde vrei, dar nu mă duci acasă. Taxi, du mă unde vrei, oriunde aș merge știu bine că voi fi ok. Și fanii genurilor hip-hop și rock vor avea de unde să aleagă. Cine e cu noi strigă? În premieră pentru România, deschiderea oficială va fi făcută în cadrul unui concert Pop Symphony, unde vor cânta Distinto acompaniați de Filarmonica Dinu Lipati. Zilele orașului vor fi sărbătorite pe 30-31 mai și 1 iunie. De ziua lor, copiii vor avea un program dedicat special celor mici duminică la prânz, în timp ce iubitorii de folclor vor avea parte de o scenă distinctă unde vor cânta mai multe vedete ale muzicii populare și folk.